Viața lui Victor Andrivici a pierdut de mult strălucirea. Ca o umbră de seară, tristețea îi acoperea mintea. Acesta era rezultatul nu doar al vârstei sale, ci și al greșelilor, al momentelor pierdute, când se gândea mai mult la muncă decât la copiii săi. Victor era inginer, un om care a dorit întotdeauna să aibă succes, dar a înțeles oare că succesul nu înseamnă doar cifre în fluturașul de salariu, ci că este mai important să fii alături de cei care te iubesc? Se pare că această iluminare a venit prea târziu pentru el. Acum, stând pe un scaun vechi cu mâinile goale, se simțea mai vulnerabil ca niciodată. Victor Andrivici își amintea cât de des în viața lui suna un telefon urgent de la muncă, după care el părăsea casa în orele matinale, întorcându-se doar seara târziu. Iar când se întorcea, copiii, obosiți după o zi întreagă, dormeau deja. Rămânea doar să-i sărute și să se raporteze singur. Timpul trecea, iar cu fiecare an comunicarea lor devenea din ce în ce mai rară. În schimb, soția lui, Larisa Pavlovna, era mereu alături de fi. Dragostea ei nu cunoștea limite, iar grija ei era imensă. Atunci, în casa lor domnea o adevărată armonie, pe care Victor Andrivici, din păcate, nu a putut să o mențină după moartea soției. Fiul cel mare, Alexandru, a fost mereu ca o umbră a tatălui său. Încă din copilărie, el observa cum Victor Andrivici muncea neobosit, dar și el era la fel de pasionat de activitățile sale. Mama nu rămânea niciodată în umbră. Ea îi susținea mereu pe copii, preluând cea mai mare parte a educației și creând o atmosferă de confort și înțelegere acasă. Alexandru, la fel ca și fratele său mai mic, Ilia, știa încă din copilărie că mama era principalul lor sprijin. Acum, când copiii au crescut, iar mama lor a plecat în lumea cealaltă, lui Victor îi reveneau în minte momentele de după ce s-a certat cu soția, când Larisa Pavlovna, ștergându-și lacrimile, vorbea despre copiii lor. Tu aproape că nu ai văzut cum cresc, nu ai văzut cum au nevoie de tine. Ea spunea asta aproape fără reproș, mai degrabă cu regret. Și iată-le pe Victor Andrivici stând pe scaunul vechi de lângă fereastră, prin care, în lumina palidă a apusului, pătrundea ultimul raze de soare. Se uita pe stradă, dar ochii lui aproape că nu vedeau ce se întâmpla dincolo de geamul prăfuit. Vedea doar goliciunea care i-a umplut viața după moartea Larisei Pavlovna. Acest moment era de mult previzibil, dar totuși s-a dovedit a fi greu. După moartea ei, a dispărut toată căldura, toate bucuriile obișnuite. Casa a devenit rece, neprimitoare. Feii lui au crescut de mult și trăiau viața lor, devenind cu fiecare an tot mai îndepărtați, iar contactele lor cu el erau rare și din ce în ce mai formale. Încerca să nu observe cum se îndepărtează. Alexandru și Ilia au plecat de mult, fiecare în direcția lui. La început, Victor Andrivici a încercat să găsească teme comune de discuție. A sunat de câteva ori, dar a auzit în răspuns o răceală rece, ca și cum nu știau ce are nevoie, iar el nu știa ce să le spună. De aceea, a încetat să-i mai deranjeze cu apeluri. Cu anii, Victor Andrivici părea că s-a dizolvat în obiceiurile sale, în vechile sale activități. Nu mai încerca să construiască relații cu nimeni. Ce folos! A rămas singur, iar aceasta a devenit parte din viața lui. Visurile uitate, speranțele neîmplinite, le-a lăsat în trecut, iar prezentul a devenit, ca o altă zi de lucru, plin de griji monotone. Sănătatea a început să-l trădeze din ce în ce mai des, dar, în ciuda acestui fapt, el continua să trăiască după vechile sale obiceiuri, singur, fără a deranja pe nimeni. Odată, trezindu-se, a simțit o durere acută în lateral. La început, nu i-a dat importanță, sperând că a fost doar o răceală sau că a tras ceva. Dar după câteva zile, durerea nu a dispărut, iar starea lui s-a înrăutățit. Bătrânul s-a dus la spital, unde medicii au pus diagnosticul, inflamație, care ar putea duce la complicații grave dacă nu este tratată. Nu voia să sune pe nimeni, nici măcar pe copii. Știa că sunt ocupați cu treburile lor și că de mult nu se mai interesează de viața lui, iar să-i învinovățească pentru asta nu putea. Așa că, stând în camera sa și ascultând cum ticăie ceasul vechi de pe masă, se gândea că, poate, sfârșitul este aproape. Dar Victor Andrivici nu voia să moară singur. Deși, dacă era sincer, așa a fost mereu. A fost mereu singur. Într-o viață care, de fapt, aproape că nu avea sens. După câteva zile, când durerea s-a intensificat, a decis totuși să-l sune pe Alexandru. Telefonul suna mult timp. Victor Andrivici era pe cale să închidă, dar,
În cele din urmă, fiul a răspuns. Salut, a spus el, iar în vocea lui nu era un interes deosebit, ci mai degrabă o neutralitate, o politețe reținută. Salut, fiule, a spus Victor Andrivici cu efort. Ascultă, trebuie să vorbim. Sunt bolnav. Ceva serios? Ei bine, medicii au spus că trebuie să mă tratez. Victor Andrivici simțea cum vocea lui suna slăbită. Mi-ar plăcea ajutorul tău. Ai putea veni? O pauză înainte de răspuns. Alexandru, așa cum i s-a părut lui Victor Andrivici, s-a simțit incomod. Nu știa ce să răspundă. Sunt la muncă, a spus el, iar în vocea lui se simțea o tensiune. Știi bine, nu pot să mă rup acum. Și, în general, tu ai reușit întotdeauna singur, nu-i așa? Nu poți pur și simplu să vii. Sunt complet singur. Nu știu ce să fac. Tată, a spus fiul brusc. Ești un om adult. Ai spus mereu mamei că nu trebuie să-i deranjezi pe copii pentru lucruri mărunte. Nu pot veni acum. Pot să-ți angajez o asistentă, dacă e ceva serios. Și tu, ține-te bine. Ok. Această conversație scurtă a lăsat în suflet o senzație grea. Victor Andrivici a simțit cum ceva rece îi străpunge sufletul. A strâns pumnii până la durere, dar nu a spus niciun cuvânt. Telefonul a fost închis, iar el a rămas din nou singur. A stat mult timp la fereastră, absorbit de singurătatea sa. Umbră de afară, umbre în sufletul său, se contopeau într-un singur ceață. După câteva zile, a sunat la Ilia, acesta a răspuns imediat, dar vocea lui era la fel de îndepărtată și lipsită de interes. Tata, ce s-a întâmplat? A întrebat Ilia. M-am îmbolnăvit, a spus Victor Andrivici. Am nevoie de ajutor. Nu pot face față singur. Ascultă, sunt în călătorie acum și, în general, tu spui mereu că totul este în regulă. Eu și soția mea suntem foarte ocupați. Nu putem să ne adaptăm prea mult la problemele tale. Ilia, te rog, măcar pentru câteva zile. Tata, nu pot, chiar nu pot. Știi că sunt ocupat cu munca. Ei bine, scuză-mă. Apelul s-a întrerupt. Victor Andrivici a rămas să stea în tăcere, ascultând cum respirația lui ragusită îi apasă pieptul. Copiii nu puteau găsi măcar câteva zile pentru a-l ajuta. Erau ocupați. Nu mai era pentru ei omul care fusese cândva. Chiar și durerea lui nu putea atrage atenția lor. A rămas complet singur. Așa au trecut câteva săptămâni. Victor Andrivici nu a reușit să iasă din starea de durere fizică și emoțională. Nu avea pe cine să cheme. Nu știa ce să facă, în afară de a tăcea, ascunzând totul în interior. Bătrânul a început să înțeleagă că, în ciuda încercărilor sale disperate de a păstra măcar o relație cu copiii, aceștia, se pare, nu aveau nevoie de asta. Nu mai era pentru ei o persoană semnificativă și poate că nu a fost niciodată. Zilele lui au început să se estompeze, iar singurul său tovarăș în viață a rămas acum tăcerea. Cu umbra de afară, care, în ciuda tuturor, era singurul său prieten, ultima dovadă că a trăit cândva. Când Victor Andrivici a realizat că nu mai poate face față durerii, s-a gândit pentru prima dată că nu mai vrea să fie singur. De atunci, lumea lui a început să se prăbușească, ca un turn de nisip sub asaltul valurilor înalte. S-a adresat copiilor săi, dar răspunsul a fost la fel de rece ca vântul nordic. Știa că Alexandru și Ilia nu se vor întoarce niciodată să trăiască cu el, să aibă grijă de el, să-l trateze, să-l ajute. Chiar și atunci când a sunat pentru ultima dată, ambii fii au început imediat să-l asigure că sunt ocupați, că nu este un moment potrivit, că fiecare dintre ei are problemele sale. A simțit cum distanța dintre ei devine din ce în ce mai evidentă, cum se îndepărtează tot mai mult, închizându-și inimile față de el. Nu puteau să-l ierte pentru că a fost cândva la fel de distant ca ei acum, dar părea că nici nu încercau să-l înțeleagă. În momentul în care Victor Andrivici a realizat că nu va veni nimeni să-l ajute, că viața lui nu mai are o continuare semnificativă în cercul familiei, copiii i-au propus singurul lucru pe care îl puteau oferi, un hospice. Tată, acesta este singurul variant. Știi că așa va fi mai bine, a spus Ilia la telefon. Vocea lui era calmă, fără emoții. Toți suntem ocupați. Iar tu? Ai nevoie de îngrijire constantă. Nu putem fi cu tine 24 de ore pe zi. Trebuie să fii în mâini de încredere.
Alexandru l-a susținut, în vocea lui nu era compasiune, ci doar oboseală. Hospice-ul este, probabil, cel mai bun lucru pe care îl putem face pentru tine, a spus el. Nu poți trăi singur. Știi și tu asta. Desigur, am putea să te luăm la noi, dar, sincer, eu și Olga tocmai ne-am mutat. Și eu. Ei bine. Înțelegi. Victor Andrivici nu mai putea spune nimic. Nici nu voia. Aceste cuvinte erau la fel de reci ca și pereții apartamentului său, la fel de gri și lipsite de viață. Hospice. Această alegere l-a zdrobit pur și simplu. Era o sentință, iar de la ea nu era salvare. Nu mai aștepta ca copiii să vină să vorbească, să-l vadă, să simtă măcar pentru o clipă responsabilitatea lor. Toate deciziile fuseseră luate în locul lui, iar el a devenit cel care pur și simplu urma să fie transferat în alte mâini, în cele din urmă. Bine, a spus el, strângând din dinți. Hai, voi merge. Când l-au dus la hospice, totul părea atât de străin acolo, încât Victor Andrivici a simțit cum sufletul lui se strânge de disperare. Era un loc pentru cei care mai aveau de trăit foarte puțin. Acum stătea sau se întindea în camera sa, observând în tăcere cum trec zilele. Viața trecea pe lângă el, iar el nu mai avea nimic de făcut decât să privească fețele străine, să simtă atingerea mâinilor necunoscute care aveau grijă de el, dar nu puteau înlocui pe cei care erau familia lui. Victor Andrivici, trebuie să bei mai mult, îi spunea asistenta. Vocea ei era strictă, dar grijulie. Era îmbrăcat în halat alb, mereu cu doza necesară de atenție, dar fără cuvinte în plus. El dădea din cap în tăcere, fără putere și dorință de a vorbi. În jur erau mulți oameni, dar printre ei nu era nimeni care să-l poată auzi. Nimeni nu știa cât de mult îi dorea să-l îmbrățișeze cineva, să întrebe cum se simte. Dar nu era așa. A rămas singur printre oameni străini, care nu erau familia lui. Câteva zile mai târziu, a încercat din nou să sune copiii. Salut! A spus el fiului. Vocea lui tremura, dar încerca să fie calm. Tata, ai vrut ceva? A răspuns Alexandru. Sunetul vocii lui era atât de distant încât Victor Andrivici a simțit cum totul se strânge în interior. Sunt aici în hospice, a început el. Nu mă simt prea bine. Doar voiam să aud vocea. Știm, a spus fiul. Tată, am făcut tot ce am putut pentru tine și trebuie să fii puternic. În această situație, asta este tot ce putem oferi. Sunt la muncă, ei bine, înțelegi, nu pot veni. Nu ești singur acolo, ai pe cineva care să aibă grijă de tine? Acesta a fost ca o ultimă lovitură. Victor Andrivici nu putea să creadă că copiii lui s-au descurcat atât de ușor de el. Nici măcar nu încercau să fie aproape, nu întrebau cum se simte, nu se gândeau să vină măcar pentru o clipă să recupereze ceea ce s-a pierdut în anii copilăriei lor îndepărtate. A simțit cum inima lui s-a oprit, iar cuvintele pe care bătrânul voia să le spună s-au blocat în gât. Bine, a spus el, în cele din urmă, fără să știe ce să mai adauge. Înțeleg, dar nu te voi mai deranja. A închis telefonul, iar din nou a venit tăcerea. Tăcerea care a umplut camera lui în hospice, ca un vas gol. Era o tăcere care nu era liniștită. Era tăcerea pierderii, tăcerea dezamăgirii. Seara, se uita la feronerie, prin care nu pătrundea soarele, și se gândea la cum, cândva, nu cu mult timp în urmă, viața lui era diferită. Își amintea momentele când se uita la copiii săi cu mândrie, când alergau prin casă, când avea această casă, o masă plină și o familie care însemna totul pentru el. Sau, poate, soția avea dreptate. Oricât s-ar fi străduit, nu a reușit să-și amintească niciun moment în care ar fi făcut ceva împreună cu copiii. A fost mereu la muncă sau îi observa din exterior. Dar acum toate aceste amintiri au devenit doar imagini prăfuite, fără nicio semnificație. Acum el a devenit pentru ei inutil, lipsit de importanță, și aceasta era cea mai înfricoșătoare. Casa în care cândva domnea viața, râsetele copiilor, conversațiile la masă și căldura Larisei, era acum goală. Cu fiecare zi devenea tot mai lipsită de viață, ca și cum pereții începeau să-și piardă amintirea celor care au trăit în ea. Când l-au dus pe Victor Andrivici, nimic nu s-a schimbat. Și, așa cum se întâmplă adesea, ceea ce a rămas, un spațiu rece și neprimitor, a devenit o povară pentru cei care acum trebuiau să-l susțină. Alexandru și Ilia, fără să stea pe gânduri,
Au ajuns rapid la concluzia că trebuie să vândă casa. Frații au găsit cumpărători, au mers cu ei la avocat, au semnat documentele și au împărțit banii în mod egal. Victor Andrivici, care de la început nu a putut face nimic, nici măcar nu a încercat să se opună. Se împăcase de mult cu gândul că totul în viața lui s-a schimbat. Banii obținuți din vânzarea casei îi se păreau aproape nesemnificativi, ca și cum nu ar fi avut nicio legătură cu viața lui actuală. Mai degrabă, cu ceea ce a mai rămas din ea. Larisa Pavlovna era acel link care îi lega pe toți. Era stăpâna casei lor, sufletul lui, sensul lui. Și acum, când ea nu mai era, casa a devenit pur și simplu o casă, un spațiu în care cândva era căldură, iar acum rămâneau doar camere goale, înghețate în nemișcare. De îndată ce documentele au fost semnate, iar banii împărțiți între copii, Victor Andrivici a simțit că a devenit complet inutil. Probabil că nu mai era nevoie nici măcar să sune. Au trecut 2 ani, iar Victor Andrivici încă mai rămânea în hospice. Nu simțea schimbări semnificative în viața sa, doar se obișnuia tot mai mult cu griul și rutina acestui loc, unde părea că totul era atât de familiar și străin în același timp. Nu mai vedea copiii, ei doar îi trimiteau niște bani pentru medicamente și îngrijire, din când în când scriau câteva cuvinte seci și formale de compasiune, și cam atât. Bătrânul nu putea să se supere pe ei, căci știa că și ei trăiesc viețile lor, așa cum a trăit el cândva viața lui. Casa vândută, la fel ca el, nu mai însemna nimic pentru ei. Dar după 2 ani și puțin, totul s-a schimbat. Alexandru a primit un apel neașteptat de la avocatul familiei. "Bună ziua!" a spus acesta. Vocea era strictă și, dintr-o dată, emoționată. "Trebuie să vă informez despre o informație importantă referitoare la starea de sănătate a tatălui vostru." "Ce s-a întâmplat?" a întrebat Alexandru, puțin neliniștit. "Știați că starea sa fizică s-a înrăutățit semnificativ?" a continuat avocatul, fără a-i da timp să pună întrebări. "Acesta este un moment foarte important și trebuie să vă informez că există anumite probleme financiare despre care, poate, nu știați." "Ce vreți să spuneți?" Alexandru, stând în bucătărie cu telefonul, încerca să se concentreze asupra conversației. "Problema este că, la o examinare mai atentă, starea financiară a tatălui vostru depășește semnificativ suma despre care ați fost informați." "Cum așa?" a întrebat Alexandru, acum deja vizibil surprins. "Am crezut că tot timpul, adică banii, niște conturi, nu sunt atât de importante. El este în hospice, are nevoie de îngrijire, de medicamente." "Înțeleg, dar și voi trebuie să înțelegeți că tatăl vostru a desfășurat o activitate financiară separată de mult timp. Unele dintre investițiile sale, personale și de afaceri, au adus un venit destul de bun," a spus avocatul. Alexandru nu știa ce să creadă. Tot acest timp, tatăl lui părea un om complet neajutorat, uitat. Și acum s-a dovedit că nu era deloc așa. "Sunteți sigur că este exact?" a întrebat Alexandru, iar vocea lui a devenit serioasă. "De ce nu am știut despre asta mai devreme?" "Aceasta este o întrebare pe care o discutăm acum. Tatăl vostru nu v-a informat niciodată despre afacerile sale. A fost destul de rezervat în aceste privințe. Pot să vă ofer un raport complet în această privință. Sunt sigur că veți fi surprinși." "Deci, va trebui să revizuim totul," a spus Alexandru, adresându-se deja fratelui său după conversația cu avocatul. "Înțelegi, Ilia, am crezut că, de fapt, nu ne-a lăsat nimic. Și acum totul s-a schimbat." Ilia a tăcut mult timp, apoi a spus încet. "Este ciudat. Foarte ciudat. A fost atât de mult timp singur și am crezut că nu are nimic decât datorii și acest hospice, iar acum se dovedește că ne-a lăsat mult mai mult decât ne-am fi putut imagina?" În mințile lui Alexandru și Ilia se învârteau gânduri despre cum să înțeleagă totul, cum să se raporteze la ceea ce s-a deschis. Tatăl lor, așa cum li se părea, nu le va lăsa nimic decât datorii. Se obișnuiseră atât de mult cu gândul că nu are nimic, că este complet neajutorat, și acum o astfel de surpriză. "Vrei să spui că el a ascuns niște bani tot acest timp?" a întrebat în cele din urmă Ilia avocatul. Frații au decis să sune din nou într-o conferință comună. "Nu pot afirma nimic cu siguranță," a răspuns avocatul. "Dar până acum, așa pare. Vă voi trimite toate documentele. Veți avea ocazia să vă clarificați situația."
Când Alexandru și Ilia au primit documentele de la avocat, ei încă nu realizau că tot ceea ce credeau despre starea tatălui lor era, de fapt, doar o mică parte din adevăr. La început, au fost șocați de cifrele în sine. Câteva milioane în conturi păreau destul de posibile pentru un om de vârsta și profesia lui. Dar ceea ce au descoperit mai departe i-a făcut să piardă complet terenul de sub picioare. Este o glumă, a spus Ilia, uitându-se la ecranul laptopului cu documentele. Ochii lui aproape că ieșeau din orbite când a văzut cifrele. Aceasta nu poate fi adevărat. Alexandru, stând lângă el, de asemenea, nu putea să creadă. A citit câteva rânduri din nou, apoi s-a ridicat, s-a dus într-un colț, ca și cum ar fi încercat să respire. Fața lui s-a palidit. Nici eu nu cred, a spus el, strângând pumnii. Am crezut că el este un bătrân simplu, iar acum, miliarde. Uită-te la aceste sume. Ilia a apucat telefonul și a sunat din nou avocatul. Nu se poate. Este doar o greșeală. Am verificat din nou toate datele. Nu este o greșeală. Victor Andrivici a investit cu adevărat sume destul de mari în criptomonedă. Mulți ani în urmă, când toată lumea considera Bitcoinul o prostie, el a fost unul dintre primii care a sperat în această tendință și, după cum vedeți, nu a greșit. Cum, naiba, putea el să știe atunci despre asta? Ilia a înjurat. Apoi a adăugat. Pur și simplu, noi întotdeauna l-am considerat un om obișnuit, pe care astfel de lucruri nu-l interesează. Nu a fost doar un interes, a răspuns avocatul. S-a dovedit a fi investiții serioase. El a lucrat cu unul dintre cei mai buni consultanți financiari din acel domeniu. Acesta avea o întreagă echipă care se ocupa de monitorizarea noilor tehnologii. Dar chiar și în acel moment, când toată lumea râdea, când considera criptovaluta o bulă de săpun, tatăl vostru continua să investească, pentru că era sigur de viitorul ei. Asta e imposibil, a exclamat Alexandru. Vrei să spui că el avea un astfel de plan strategic și că știa cum se va desfășura totul? Poate că el însuși nu știa, dar a fost sfătuit. El a fost întotdeauna predispus să aibă încredere în consultantul său. Omul era experimentat. Înțelegi, nu este doar noroc. El a investit atunci când aproape nimeni nu credea în criptovalută. Și acum activele lui, voi mai auziți, nu sunt milioane, sunt miliarde. În cameră s-a lăsat tăcerea. Amândoi frații stăteau ca hipnotizați, procesând cele auzite. Această informație a schimbat totul. Nu erau doar bani. Era întreaga lume financiară pe care tatăl lor o construise pentru ei. La un moment dat, Ilia s-a sprijinit de masă și a suspinat adânc. Când Alexandru și Ilia au primit vestea de la avocat, au decis imediat că trebuie să meargă, trebuie să vorbească cu tatăl lor, să afle de ce a ascuns de ei toată această activitate financiară. Cum este posibil ca ei, copiii lui, care trăiesc lângă el, să nu bănuiască că el este, de fapt, un investitor de succes cu miliarde? Cum a putut el să ascundă totul, să-și ascundă succesele și să nu împărtășească măcar ceva cu ei? Răspunsurile la aceste întrebări păreau vitale, dar nu au primit răspunsurile pe care le așteptau. Au mers la spital în aceeași zi. Era toamnă târzie, afară începea să fie deja frig, iar ploaia de noapte și vântul se amestecau într-o atmosferă grea și copăleșitoare. Ilia strângea volanul, pierdut în gânduri, și se uita la străzi, ca și cum aștepta. Ce? Nici el nu știa. Alexandru stătea tăcut, știa că îi așteaptă o întâlnire dificilă, dar totul s-a dovedit a fi mult mai complicat. Spitalul era liniștit, plin de acea liniște ciudată care venea de la oamenii obișnuiți cu inevitabilul. Acolo erau mulți bătrâni și pacienți fără speranță, fețele cărora nu mai arătau semne de suferință. Aici toți erau aproape de ultimul stadiu al vieții lor. Acest loc părea că trăiește nu propria viață, ci viața altora. Când frații au intrat, la recepție li s-a spus că Victor Andrivici nu este conștient. Nu puteau să creadă asta. Asta nu se poate. Ilia s-a îndreptat spre asistentă. Fața lui era tensionată. Noi suntem copiii lui. Am venit să vorbim cu el. Cumva. Asistenta a ridicat privirea spre ei. Fața ei era calmă, iar ochii exprimau doar oboseală. El este într-o stare extrem de gravă. A pățit asta acum câteva ore. Facem tot posibilul să-l susținem, dar șansele să-și revină sunt minime. A pierdut cunoștința și este puțin probabil.
Dar înțelegeți, frații s-au privit. Ajunși în fața unei astfel de vești, au simțit o răuță. Totul, misterul tatălui lor, banii, a pierdut brusc orice valoare. Se părea că au intrat într-o altă lume, unde acțiunile, intențiile și dorințele lor nu mai aveau importanță. Au trecut liniștit în camera potrivită și l-au văzut. Victor Andrivici zăcea pe patul de spital îngust. Corpul lui părea lăsat, neajutorat. Doar uneori, pieptul lui se ridica cu greu, ca și cum ar fi încercat să respire. Fața tatălui era cenușie și aproape că nu reflecta viață. Era bătrân și neprotejat. Alexandru și Ilia s-au așezat cu grijă lângă el. Nu arăta așa nici măcar atunci când au vândut casa, a murmurat Ilia, vocea lui era plină de dezamăgire și amărăciune. Era o persoană complet diferită când l-am văzut ultima dată. Cum s-a schimbat totul? Fratele nu a răspuns. Se uita doar la tată, ca și cum ar încerca să găsească pe fața lui măcar o mică scânteie de viață. Era greu. Nu mai era acel foc, acea încredere care cândva îi definea viața. Ilia s-a plecat înainte, ca și cum ar fi vrut să spună ceva, dar a tăcut din nou. Cuvintele nu veneau. Poate că nu am observat, a spus el, uitându-se la frate. Tot timpul l-am considerat doar un bătrân ieșit din minți, pe care nu-l interesează nimic, iar acum totul s-a întors. De ce nu s-a încrezut în noi? De ce nu ne-a spus totul? Alexandru s-a uitat din nou la tată. Acesta era într-o stare în care nu mai putea spune nimic de sens. Dar a fost cândva o altă persoană, care putea să le explice tot ce voiau. Și acum erau aici și nu înțelegeau ce să facă mai departe. Și el nu le-a spus nimic important. Știi, Ilia, poate că el însuși nu știa cum să vorbească cu noi. Poate că a crezut că nu avem nevoie de asta. Nu știu, dar asta nu mai contează acum. Oricum, acum nu va putea să ne explice nimic. Tăcerea din cameră era surdă și grea. Ilia s-a uitat din nou la frate, iar în privirea lui a apărut disperarea. Și ce acum? A întrebat el încet. Ce să facem cu această stare? Cu banii lui? Alexandru a suspinat și s-a uitat din nou la tată. Ochii lui erau încețoșați, de parcă și el era parte din acest proces, un sfârșit de care nu se putea scăpa. Trebuie să aflăm ce a vrut să facă cu ei. Dar nu putem pur și simplu să luăm banii și să plecăm. Ilia, trebuie să înțelegem ce era important pentru el, ce a vrut de la noi. Și dacă aceasta este șansa noastră, atunci trebuie să o folosim. Trebuie să decidem cum să continuăm afacerea lui. Au trecut câteva minute. Tăcerea din jurul lor devenea din ce în ce mai sufocantă. Și în acel moment, tatăl lor, zăcând aproape fără semne de viață, a făcut un ușor, abia perceptibil, oftat. Frații s-au uitat, necrezându-și ochilor. Totuși, el respira. Asta înseamnă că nu totul este pierdut. Dar chiar și dacă s-ar fi trezit, răspunsurile la întrebările pe care și le puneau nu erau atât de ușor de obținut. O asistentă, care a intrat în cameră, era destul de tânără, iar în ochii ei, interesul personal strălucea amestecat cu profesionalismul. A intrat în cameră, fără a le da fraților timp să proceseze tot ce s-a întâmplat cu tatăl lor, și a spus: "Îmi pare rău că vă deranjez, dar trebuie să vorbim. Este un mesaj important." Ilia și Alexandru s-au uitat la ea cu nedumerire. Nu știau ce să aștepte de la ea. Nu părea a fi o persoană capabilă să comunice o veste importantă, dar ceva în încrederea ei îi neliniștea. "Despre ce este vorba?" a întrebat Ilia, încercând să rămână calm. "Tocmai am aflat că tatăl vostru este pe moarte. Ce aveți nevoie?" Asistenta s-a uitat la ei cu o ușoară nedumerire, apoi a zâmbit. "Știu că va fi șocant, dar poate că ar trebui să aflați acum, cât timp mai este posibil. Tatăl vostru a rescris testamentul." Alexandru și Ilia s-au cutremurat, ca și cum ar fi fost loviți de un șoc electric, și s-au privit. Aceste cuvinte au sunat ca un tunet în cerul senin. "Testament. Ce vrei să spui?" a întrebat Alexandru, încercând să-și controleze nervozitatea în voce. "A fost conștient?" Asistenta a dat din cap. Privirea ei nu se abătea de la frați. "Da, a fost pe deplin conștient. Tatăl vostru a rescris testamentul cu câteva săptămâni în urmă, chiar înainte de a cădea în comă. Totul a fost făcut conform dorinței lui, iar eu am fost martoră la acest proces. Asta, desigur, nu este ceva neobișnuit.
Mulți oameni iau astfel de decizii la sfârșitul vieții. Dar probabil că veți fi surprinși să aflați cine va fi acum moștenitorul. Eu. Aceste cuvinte s-au abătut asupra fraților ca niște blocuri grele. Ilia a rămas perplex, neînțelegând ce se întâmplă, iar Alexandru stătea nemișcat, încercând să înțeleagă ce a fost spus. Așteptați! Ce vrei să spui? Alexandru a încercat să vorbească calm, dar în vocea lui se simțea confuzie. Cum este posibil? De ce a fost testamentul rescris pe numele tău? Asistenta a zâmbit, de parcă știa bine ce efect va avea revelația ei. El a lăsat totul mie, fără să știe ce l-a motivat. Poate că subestimați. Probabil nu știți cât timp am petrecut cu el, cum am vorbit, discutând despre viață. Toate îndoielile lui aici, în spital. Am fost cu el aproape în fiecare zi, iar el a decis că merită asta. Ilia nu și-a putut controla furia. Te iei de noi? Vocea lui a devenit aspră și tensionată. El a rescris testamentul pe numele tău, iar noi, copiii lui, nu ar trebui să primim nimic? Și noi am fost aproape. Și noi am suferit. Asistenta a întâmpinat privirea lui cu calm. Înțeleg că asta vă poate șoca, dar nu am nevoie de aprobarea voastră. Tonul ei era la fel de indiferent și sigur. El a luat o decizie, iar eu doar am îndeplinit dorința lui. Nu este nicio înșelăciune aici. Alexandru a simțit cum în pieptii se adună un frig dureros. Nu știa cum să reacționeze. S-a gândit tatăl său la asta până la capăt. De câte ori a văzut cum copiii lui îl ignoră? Dar cum, în numele tuturor celor sfinte, a putut lăsa totul unei femei străine, cu care probabil nu a fost legat prin nimic mai mult decât o afecțiune, după o scurtă interacțiune în aceste ziduri triste? Așa ceva nu se poate. Cu siguranță este o capcană. Asta e imposibil. A strigat din nou Ilia, neputând să-și controleze emoțiile. Noi suntem copiii lui. Trebuia să fim primii moștenitori. Asistenta părea complet calmă. În ochii ei nu era nicio răutate, nicio milă. Era ca un mesaj despre ceva nesemnificativ. Nu sunt vinovată că el a decis așa, a spus ea. Vocea ei era bâlândă, dar fermă. El a luat o decizie, iar eu voi îndeplini voința lui. Dacă doriți să revendicați ceva, va trebui să vă adresați oficial instanței. La instanță? Ilia s-a ridicat, necrezând ce se întâmplă. Te iei de noi. Este doar un testament stupid. Credeți că vom permite să luați toți banii lui? Alexandru a încercat să preia controlul asupra situației. Ilia, destul. Crezi că țipetele tale vor schimba ceva? Este decizia lui, iar el a fost conștient când a rescris totul. Trebuie să ne adunăm gândurile și să înțelegem cum să acționăm mai departe. Furie nu va ajuta. Ilia s-a întors brusc către frate. Ești serios? Spui că așa, când el, dracului, a rescris toată averea lui pe numele acestei femei? Pe asistentă, care, de fapt, doar își făcea treaba? Nu vezi cum arată asta? Alexandru s-a strâns, dar a continuat. Nu știm nimic. Trebuie să aflăm ce a făcut și cum. Să nu ne lăsăm duși de emoții, ci să ne apropiem de problemă cu o minte rece. Ilia s-a îndreptat spre ușă. Fața lui era distorsionată de furie. S-a oprit brusc și s-a întors către asistentă. Și cum ai putut fi atât de aproape de el, dacă noi, copiii lui, am fost aici tot timpul? Cuvintele lui sunau ca o provocare. Asistenta s-a uitat la el în tăcere, ochii ei rămânând impenetrabili. Eu am avut grijă de el. El a avut încredere în mine în acești ani, iar voi știți bine că niciodată nu ați venit. Tot ce am făcut a fost să am grijă de el. Nu mi-a spus nimic ce nu vi-ar fi spus și vouă, dar am devenit parte din viața lui, iar asta a fost important pentru el. Sunetul cuvintelor ei simple l-a făcut pe Ilia să se simtă neputincios, iar Alexandru a realizat că se vor confrunta cu ceva mult mai complicat decât o simplă luptă pentru bani. Trebuie să vorbim cu avocatul, a spus Alexandru, întorcând privirea. Astfel de decizii nu se iau pe baza emoțiilor. Trebuie să înțelegem ce a vrut el de fapt. Nu ne vom certa cu tine, dar vom afla totul. Asistenta a dat din cap, dar nu s-a dat înapoi. Cum doriți. Dar amintiți-vă, el a fost decis în alegerea lui. Ilia, neputând suporta toată această situație absurdă, a făcut un pas înainte.
Fața lui era roșie de furie, iar corpul îi tremura. Era pregătit să distrugă totul din jur, să acuze, să strige isteric. Tânărul s-a întors către asistentă, pregătindu-se să spună ceva, dar cuvintele i s-au blocat în gât, ca un vârf de cuțit. Își lua aer, de parcă nu putea să se sature de el, iar în schimb era cuprins de o furie din ce în ce mai surdă. Asta e pur și simplu. E nebunie. Ai izbucnit în cele din urmă. Cum îndrăznești? Vom dovedi că este o capcană. Cu siguranță ai falsificat testamentul. Alexandru, mai reținut, era și el aproape de a exploda. Se uita la ea cu uimire și furie, încercând să înțeleagă ce se întâmplă cu viața lui. Dar rezistența interioară era mai puternică, iar el s-a strâns rapid în sine. Noi suntem copiii lui. Vocea lui Alexandru era liniștită, dar fermă, în ea se simțea greutatea dezamăgirii. De ce nu ne-a spus că intenționează să rescrie testamentul? De ce nu ne-a dat o șansă să știm ce se întâmplă cu el în aceste ultime luni? Asistenta, fără a-și pierde calmul, a înclinat ușor capul, de parcă îi asculta, dar fără a împărtăși emoțiile. Ținea în mâini o tabletă și părea pregătită să continue conversația cu calm, în ciuda întregului tensiune. Înțeleg că acum nu sunteți voi în șivă. Vocea ei era bâlândă, echilibrată. Și nu vreau să complic situația. Nu m-am concentrat pe acești bani. Nu sunt bogată, este adevărat, dar nu am nevoie de banii voștri, la fel cum nu am nevoie de indignarea voastră. Ilia aproape că a explodat, de parcă nu a prins sensul a ceea ce a auzit. A făcut un pas înainte, degetele lui s-au strâns în pumni, de parcă ar fi fost pe cale să se năpustească asupra femeii, dar Alexandru a reușit să-l oprească, punându-i mâna pe umăr. Chiar nu înțelegi ce se întâmplă. Ilia a dat din cap, de parcă nu a auzit nimic. De ce vorbești toate acestea cu un ton atât de rece, de parcă totul este în regulă? Este viața noastră, familia noastră. Aceștia sunt banii noștri, așteptările noastre. Și tu stai aici, zâmbind și spunând că nu ai nevoie de asta. De ce ai acceptat atunci să fii moștenitoare? Vrei să ne faci să credem asta? O astfel de joacă, nu? Asistenta s-a uitat la ei în tăcere, fără a-și schimba expresia feței. În ochii ei nu era nicio ofensă, nicio căință. Era atât de calmă, încât Ilia aproape că se pierdea, neștiind cum să continue discuția. Niciun sentiment părea să o afecteze, iar asta îl făcea să se simtă și mai furios. Nu pot să cred. Vocea lui era deja răgușită de furie. Nu cred în asta. Vrei să spui că pur și simplu îți făceai treaba? Asta nu este o muncă. Ai venit aici pentru că tatăl meu s-a oprit, neputând să pronunțe ceea ce voia de fapt să spună. Alexandru, înțelegând că așa nu vor ajunge nicăieri, a încercat să preia controlul asupra situației, deși simțea că este pe punctul de a exploda. L-a luat pe Ilia de mână și l-a împins ușor spre uș. Ascultă, hai să ieșim pentru un minut. Vocea lui suna obosit, dar hotărât. Încă nu am înțeles ce se întâmplă. Hai să ne gândim cum să acționăm fără emoții. Să vorbim ca oamenii. Asistenta i-a observat plecând, fără a încerca să-i oprească. De îndată ce au ieșit din cameră, a făcut o respirație adâncă, închizând ochii, de parcă s-ar fi eliberat de o povară grea. Alexandru s-a oprit în coridor. Simțea cum totul se strânge în piept. De ce nu le-a spus tatăl acest lucru mai devreme? De ce s-a încrezut într-o femeie oarecare, în loc să se încreadă în proprii săi copii? Tot ce știa acum părea greșit, răsturnat, iar cuvintele calme ale asistentei se învârteau în mintea lui. Hai să ne calmăm, a spus el lui Ilia. Nu știm totul. Nu crezi că am putea fi în totală ignoranță? Ești cu adevărat sigur că totul este atât de simplu? Ilia a intrat nervos înapoi în cameră și s-a întâlnit din nou cu privirea femeii. Asistenta nu a făcut niciun pas. Expresia feței ei nu s-a schimbat. Vrei să știi de ce sunt atât de calmă? A întrebat ea încet, fără a-și pierde tonul calm. Ilia a dat din cap, nevrând să arate slăbiciune, dar totuși, privind în fața ei, prea multe întrebări rămâneau fără răspuns. De ce? A continuat asistenta. Am renunțat de mult la visul de a fi bogată. Da, lucrez aici. Da, am avut grijă de el. Dar nu am venit aici pentru bani. Asta e tot. Nu am nevoie de nimic. Cuvintele ei nu au ajuns imediat la conștiința fraților,
dar poate că în asta consta esența totului. Frații s-au privit și pentru o vreme li s-a părut că nu totul în viață se măsoară în bani. Asistenta, care s-a prezentat ca Olga, a rostit aceste cuvinte în liniște, iar ele au rămas în aer, ca un nor greu. Ilia și Alexandru, încă necrezând în ceea ce se întâmplă, au auzit cu uimire de la ea o mărturisire care suna ca ceva între iertare și o înțelegere ciudată. Tu vrei să spui? Ilia nu putea termina fraza, dar vocea lui suna deja nu atât de agresiv ca înainte. El a lăsat totul pe numele tău. Și tu vrei să ne convingi că nu ai nevoie de asta. Atunci de ce tot acest spectacol? Olga s-a uitat cu atenție la frați. Ochii ei erau clari, dar în ei nu era nicio provocare, nicio agresiune. Dimpotrivă, în ei era ceva cald, dacă nu cumva să spunem. Înțeleg că asta pare ciudat. A suspinat, iar vocea ei a devenit bâlândă, aproape umilitoare. Dar voi știți cum este atunci când o persoană la sfârșitul vieții simte singurătatea. El pierde tot ce a fost important pentru el și începe să caute o înlocuire. Victor Andrivici nu știa cum să vă aducă înapoi, cum să se scuze, cum să-și îndrept greșelile pentru că nu a fost alături de voi. El nu a putut să facă asta, cât timp a fost în minte sănătoasă. Ilia și Alexandru s-au privit. Nu știau ce să răspundă. Pereții spitalului păreau un loc atât de străin pentru astfel de revelații, de parcă brusc au devenit martorii unei drame personale pe care băieții nu voiau să o trăiască. Dar de ce ați decis să-l ajutați? A întrebat Alexandru, încercând să înțeleagă măcar puțin motivația ei. Nu credea că Olga a preluat responsabilitatea pentru o sarcină atât de neplăcută fără un motiv întemeiat. Ea a privit în tăcere bătrânul care zăcea în pat, fără cunoștință de cauză. A fost un om bun cândva. A răspuns ea după o pauză. Victor Andrivici a muncit mulți ani, v-a crescut, dar nu a învățat niciodată să fie cu adevărat aproape. A fost tot timpul absorbit de muncă și probabil că vă amintiți, nici măcar nu știa cum să se apropie de voi și să vă spună că vă iubește. Nu știa cum. A tăcut, de parcă încerca să găsească cuvintele, dar acestea nu veneau. Deci vrei să spui că tu... Alexandru a început, dar s-a oprit. El însuși nu știa ce aștepta de la ea. Întrebările care îi răscoleau mintea nu aveau sens. Dar simțea că tatăl său, oricât de paradoxal ar suna, era la fel de pierdut ca și ei toți. Olga a suspinat din nou, iar vocea ei a devenit liniștită, aproape un șoaptă. A scris testamentul pe numele meu, pentru că am fost aproape, pentru că am putut să-l ascult când era la fund. Și da, i-am promis un lucru, că dacă copiii lui vor veni vreodată aici și vor începe să mă acuze, voi încerca să fac astfel încât să nu-l învinovățească, să înțeleagă că el i-a iubit până la sfârșit. El pur și simplu nu știa cum să spună asta. Cuvintele Olgăii erau simple, dar în ele era ceva copăleșitor, care a făcut ca frații să tacă pentru o clipă. Amândoi nu puteau înțelege imediat că în vocea ei era ceva ce nu observaseră înainte. Milă, înțelegere, dar și un sentiment de responsabilitate pentru ceea ce s-a întâmplat. Spui că ne-ai iubit? Ilia parcă se întreba singur, necrezându-și cuvintele, strângând pumnii. Ea a dat din cap în tăcere. În ochii ei a apărut ceva îngrijorător și a continuat. Cred că el însuși nu a știut asta mult timp. A trăit în golul lui, iar când a realizat că mai are puțin timp, a vrut să recupereze ceea ce a pierdut. Dar nu știa cum să facă asta. Așa că i-am promis că îl voi ajuta. Voi încerca să vă conving că tot ce a fost în viața lui nu a fost doar o pierdere de timp. Ilia s-a întors brusc, neputând să mai asculte. A ieșit din cameră, pășind rapid pe coridor. Alexandru, care nu decisese încă să-l urmeze pe frate, stătea în continuare lângă Olga, încercând să înțeleagă ce se întâmplă. De ce ne spui asta acum? A întrebat el. De ce nu am aflat asta mai devreme? Olga a tăcut câteva secunde, privirea ei alunecând pe corpul vechi, aproape lipsit de viața al tatălui lor. Apoi, în cele din urmă, a vorbit din nou. Pentru că el însuși nu a putut să vă spună asta. Pur și simplu nu știa cum să facă. Iar eu, oricât de ciudat ar suna, am făcut pur și simplu ceea ce mi-a cerut. Dar înțeleg că pentru voi poate fi greu. Și nu vă cer să mă credeți imediat. Alexandru nu știa ce să răspundă. Tot ce părea important a pierdut brusc valoarea, ca un vis din care nu reușești să te trezești. A fost sever. În cele din urmă a spus Alexandru, fără să se întoarcă spre Olgați, el nu ne-a îmbrățișat niciodată,
nu a spus cuvinte de încurajare. Mama a încercat să compenseze absența lui, dar nici măcar ea nu a putut să-l înlocuiască pe tată. Nu știa ce înseamnă să fie aproape. Era ocupat cu munca. Atâția ani a dispărut mereu, întorcându-se foarte târziu. Și când am crescut, părea că nu a fost niciodată aproape. Olga a suspinat ușor, iar privirea ei a devenit mai profundă, plină de tristețe pe care nu încerca să o ascundă. Era absorbit de toate acestea, de muncă, de bani, de obligații, a spus ea încet, de parcă povestea nu viața ei, ci altcuiva. Când l-am cunoscut, el era deja foarte singur. Mi-a spus că a crescut într-o atmosferă de nemulțumire totală, într-o casă unde nu era dragoste, doar obligații și datorii. Tatăl său, bunicul vostru, era un om dur, care nu știa ce înseamnă afecțiunea. Au trăit într-o vreme când totul nu era ca acum. Și el însuși, se pare, nu știa cum să se comporte corect cu copiii. Nu a putut învăța asta, pentru că el însuși nu a avut parte de asta. Înțelegi? Nu toți pot învăța așa ceva. Alexandru s-a întors spre ea. În ochii lui era o înțelegere ciudată, pe care, se pare, încerca să o conștientizeze. Se gândea, iar în aceste gânduri erau toate propriile sale trăiri, dureri și întrebări pe care nu putea să le pună nici tatălui, nici lui însuși. Vrei să spui că propria lui copilărie a început el, dar nu a terminat, de parcă încerca să găsească cuvintele? Că nu a fost capabil să ne iubească cu adevărat. Olga a dat din cap ușor, privirea ei devenind mai bâlândă. Nu chiar. El a vrut să fie un tată bun, nu-i așa? Doar că copilăria lui a fost astfel încât nu știa cum să o arate. Imaginează-ți că un om crește fără să înțeleagă ce înseamnă grija, fără să știe ce înseamnă cu adevărat să fie aproape. S-a obișnuit cu ideea că la tot poți închide ochii, că dificultățile se rezolvă doar prin muncă, iar emoțiile sunt o slăbiciune. Nu știa cum să vorbească cu voi, nu știa cum să vorbească despre dragoste. Asta nu este o scuză, este pur și simplu realitatea. Cuvintele ei pătrundeau mai adânc decât Alexandru era pregătit să accepte. Știa că mama a încercat întotdeauna să creeze un cămin confortabil în casa lor. Mâna ei caldă și grijulie a încercat mereu să-i sprijine atunci când se simțeau pierduți. Dar dintr-un motiv oarecare, toată această vreme nu s-a gândit la cât de important a fost asta. A acceptat-o ca pe un lucru de la sine înțeles, uitând că în viața oamenilor sunt momente când nu știu cum să-și exprime sentimentele. Dar el totuși nu a fost aproape, a spus Alexandru, vocea lui tremurând ușor de emoțiile care ieșeau la suprafață. Ne-a lăsat când aveam nevoie de atenția lui. A fost în casă, dar doar fizic, și toată această vreme nu am putut înțelege ce nu era în regulă. Olga a tăcut. A înțeles că acum amândoi trăiesc ceva mai mult decât o simplă discuție despre trecutul altcuiva. Alexandru era pregătit să înțeleagă, dar avea nevoie de mai mult timp. E interesant cum a fost, nu? A continuat el, acum adresându-se ei. De parcă tot timpul a fost în spatele unei uși închise, în camera lui mică, în care nu puteam pătrunde. Noi eram copii, aveam nevoie de atenția lui, de privirea lui, de participarea lui. Și în loc să fie așa, el era mereu ocupat. Nici măcar nu ne-a întrebat cum suntem. Nu știa la ce ne gândeam, la ce visam. Când, în cele din urmă, a simțit că ne pierde, nici el nu știa ce să facă. Olga a dat din cap încet, dar nu a răspuns imediat. Nu voia să ofere răspunsuri gata făcute. Înțelegi, el nu a vrut toate acestea. Ar fi dat totul pentru a nu vă pierde. A spus ea încet, de parcă se gândea la ceea ce s-a întâmplat. Alexandru s-a ridicat. Gândurile lui erau confuze, lumea lui interioară era prea complicată pentru a trasa concluzii imediate. Înțelegea că tatăl a pierdut multe, dar în sufletul său mai exista o furie pentru acea perioadă goală, când relația lor părea că nu există. Nu știu cum să fac față acestei situații, a spus el, suspinând și întorcând privirea de la Olga. M-am supărat pe el atâția ani, pe tăcerea lui, pe absența lui, și acum nu știu ce să fac cu asta. Olga s-a uitat din nou la bătrân. Corpul lui era slab, respirația lui abia se auzea și apărea să se gândească că în viața lui au fost multe momente în care a încercat să facă ceva, dar nu știa cum. Poate că tot ce îi rămăsese era să înțeleagă că copiii lui au crescut fără el. O tragedie obișnuită. Poate că tot ce vă rămâne este să învățați să iertați, a spus ea, întorcându-și din nou atenția către momentul prezent.
Și să înțelegeți că, în ciuda tuturor celor întâmplate, el nu a fost un om rău. A fost pur și simplu pierdut. Alexandru și-a strâns dinții, dar a tăcut. Olga a tăcut și ea, observând bărbatul care acum părea că începe să asculte cu adevărat cuvintele ei. Fața lui Alexandru s-a strâmbat ușor de confuzie. Încă nu putea să creadă ceea ce auzise, dar ceva în tonul ei, în insistența ei, l-a făcut să se oprească și să se gândească. Uneori, oamenii care par străini sunt, de fapt, cei care pot povesti despre trecutul tău mai mult decât tu însuți. Am crezut întotdeauna că trebuie să știți despre asta. A început Olga, strângând ușor buzele, de parcă se pregătea să spună ceva greu. Dar nu era sigură dacă sunteți pregătiți să auziți. Dar acum, mi se pare că a venit momentul. A făcut o pauză, privirea ei era plină de compasiune, dar și de o anumită putere ascunsă, cu care continua să vorbească. Alexandru nu știa ce să aștepte, dar înțelegea că după această poveste percepția lor asupra vieții se va schimba. Când tatăl vostru era mic, tatăl său a fost grav bolnav. Asta s-a întâmplat când el era doar un adolescent, la vârsta de 14, poate 15 ani. Timpul era greu, iar bolile nu iartă pe nimeni. Dar bunicul, așa cum înțeleg, nu era doar bolnav. Era mortal bolnav, iar în casă domnea o atmosferă atât de înfricoșătoare, încât băiatul mic, tatăl vostru, nici măcar nu știa cum să reacționeze. În curând, bunicul a devenit atât de slab încât putea doar să zacă în pat, iar toate grijile pentru el cădeau pe umerii bunicii voastre și parțial pe umerii tatălui vostru. Imaginează-ți un copil care brusc trebuie să devină adult, obligat să ia decizii și să aibă grijă de o persoană care până atunci fusese un zid de piatră pentru întreaga familie. Alexandru se uita la ea, neputând să-și dezlipească privirea. În mintea lui deja apăreau imagini fragmentate, iar fiecare cuvânt al Olgăi părea să-l apropie tot mai mult de trecutul tatălui său. Dar ce este mai important? Continua Olga, această groază, această frică și sentimentul de neputință au pătruns atât de adânc în sufletul băiatului, încât pur și simplu nu știa cum să reacționeze. Era prea speriat. Tot ce îi rămânea era să evite această durere. A început să se închidă în sine, trăind în tăcere tot ce se întâmpla în casă. Și știți ce făcea? Pur și simplu muncea. Nu mai juca, nu mai vorbea, nu mai punea întrebări. A devenit pur și simplu o mașină care făcea tot ce trebuia făcut pentru ca viața să meargă înainte. Și, probabil, așa era mai ușor. Muncind, nu simțea coșmarul care se desfășura acasă. Chiar și mama, ea nu putea să-l sprijine. Era și ea deprimată, și ea suferea. Bunicul devenea din ce în ce mai slab, iar întreaga familie, inclusiv tatăl vostru, a trăit acel moment teribil când bunicul vostru a murit în chinuri groaznice. Alexandru o privea cu gura căscată. Această poveste era atât de șocantă încât inima lui s-a strâns. Toată această vreme a crezut că tatăl său era pur și simplu egoist, care nu știa să comunice cu copiii și era rece ca piatra. Dar acum îl vedea așa cum era în acel moment, când el însuși era băiatul acela pe care viața l-a aruncat într-o situație foarte grea. Tot ce a urmat, dependența lui de muncă, distanțarea lui, începea să sune diferit în acest nou context. Și tatăl său nu i-a spus niciun cuvânt, continua Olga, fără a-i permite lui Alexandru să se ridice și să plece. Nu a putut. Era prea târziu. Cred că acesta a fost momentul în care a decis pentru el însuși că toate sentimentele sunt o slăbiciune, că este mai bine să fii cel care se menține la distanță, care poate acționa, dar nu simte. Și, poate, de aceea s-a înconjurat de voi, pentru că nu știa cum să arate că vă iubește, nu știa cum să facă asta, iar tatăl său nu i-a dat ocazia să învețe. Aceste cuvinte răsunau în mintea lui Alexandru ca niște lovituri de ciocan. Nu știa ce să spună, nu știa cum să se simtă. Toți acești ani nu știa că, poate, nu tatăl său era de vină, ci ceea ce i s-a întâmplat în copilărie. Frica și neputința. Dar de ce nu ne-a spus despre asta? De ce auzim asta doar acum de la persoana potrivită? A izbucnit Alexandru. Olga și-a strâns buzele și l-a privit cu îngrijorare. Nu știa să vorbească despre astfel de lucruri. Nu știa cum să-și deschidă inima. Înțelegi, el a fost întărit în acei ani grei, când trebuia să supraviețuiască, când emoțiile deveneau ceva inutil, pentru că pur și simplu nu era posibil să le simți. Și când ați crescut, când ați devenit independenți, a crezut că nu mai aveți nevoie de ceea ce ar fi putut oferi. A crezut că dacă va tăcea, va fi corect.
Dar tăcerea lui v-a rănit, nu-i așa? Iar lui îi era frică. Deci, nu știa cum să iubească, pentru că tatăl său nu l-a învățat asta. A întrebat el, cu o nedumerire în voce. Olga a dat din cap. Da, tocmai de aceea a făcut totul pentru a nu-și arăta vulnerabilitatea. Dar el vă iubea. Și când a venit momentul să plece, probabil că nici nu știa cum să se despartă. O liniște apăsătoare s-a așternut în cameră. Alexandru stătea ca înfipt, cu ochii plini de gânduri noi, de noi trăiri. Tot ce părea neschimbat, acum căpăta un sens complet diferit. Deodată a simțit cum oboseala din corp a devenit aproape fizic resimțită, cum a devenit slab în fața acestei femei care nu căuta nicio scuză, ci doar numea lucrurile pe nume. În acel moment, în cameră a intrat Ilia, care ascultase de după ușă. Vrei să spui că faci asta nu pentru bani? Băiatul nu-și îndepărta privirea de la asistentă. Sunt o călugăriță, a spus Olga, fără să-și schimbe tonul. Și, sincer, niciodată nu am avut nevoie de bani. Sunt deprisos. Dar tatăl vostru a vrut să mă asigur că aveți grijă de voi, că înțelegeți că poate fi mai important decât banii. Înțelegi? A vrut să înțelegeți că dragostea este ceea ce rămâne chiar și atunci când totul dispare, chiar și noi înșine. A făcut o pauză. Apoi a adăugat. Dacă nu-l iertați cu adevărat, tot ce a lăsat va merge la reconstrucția mănăstirii, la ajutorul oamenilor, la munca pe care o facem. A crezut că acest gest vă va ajuta să înțelegeți că dragostea nu poate fi cumpărată. Poate fi doar iertată. Atunci, ca și cum în răspuns la calmul ei, furia reprimată a lui Ilia a ieșit brusc la iveală. Crezi că vom sta aici și vom asculta această prostie? Vocea lui era stridentă și era pe punctul de a exploda de emoții. Ești, desigur, minunată. Dar nu știi prin ce am trecut. Nu știi cum ne-a lăsat. Nu știi cum am crescut lângă el și fără el. Ai nevoie de acești bani? Asta e tot. Restul e prostie. Olga a dat din cap în tăcere. Nu vreau banii voștri. Vreau să-l iertați. Asta este ultimul lucru pe care îl poate face pentru voi. Și dacă nu-l iertați în sufletul vostru, miliardele acelea pur și simplu vor dispărea. Și pentru mine la fel, pentru că pentru mine nu au nicio valoare. Ești serioasă? Băiatul s-a ridicat brusc. Fața lui s-a înroșit de furie. Tu nu știi ce înseamnă să ierți. Nu știi ce înseamnă iertarea pentru noi. Folosești asta. Nu înțelegi cu adevărat ce spui. Olga nu a răspuns. Așezându-se pe scaun, cu mâinile împreunate în gest de rugăciune, parcă pregătindu-se pentru ceea ce urma să se întâmple. Alexandru și Ilia stăteau, neștiind cum să reacționeze. Întreaga conversație li se părea un coșmar terifiant în care nu puteau găsi locul lor. Care era acest adevăr sinistru pe care nu o puteau conștientiza? Dacă vreți ca totul să se termine, a spus Olga, dar cuvintele ei acum sunau ca o sentință, recunoașteți că l-ați iertat. Și nu doar pe el, ci și pe voi înșivă. A fost un moment șocant când au realizat că în fața lor nu era doar o femeie, nu era doar o asistentă, ci o persoană ale cărei cuvinte aveau o adâncime pe care le lipsea atât de mult în viață. Olga a plecat curând, lăsându-i singuri cu tatăl lor. Acum, când ea a plecat, aerul din cameră părea mai întunecat, iar tăcerea era aproape palpabilă. Ilia și Alexandru stăteau nemișcați la fereastră, privind în camera goală, lipsită de viață, unde nu mai era loc pentru viitor. Tot ce a rămas erau doar ecouri ale trecutului, amestecate cu propriile lor dezamăgiri. Uite la asta, a murmurat Ilia. Totul este așa cum ne-am gândit. Această prostie. A scris într-adevăr totul pe numele ei. Poți să crezi asta? Alexandru stătea cu pumnii strânși. Fața lui era strâmbată de durere, de parcă el însuși ar fi fost în locul acestui bătrân. A strâns dinții, apoi s-a întors brusc spre fratele său. Crezi că nu știu cât de groaznic este? Dar acest nenorocit de bătrân nici măcar nu a încercat să explice. Ne-a lăsat pur și simplu. Am crescut fără el. Și acum, când el moare, vrea să ne ierte. Și de unde i-a venit ideea că vom putea ierta totul? Ilia s-a apropiat de Alexandru, iar vocea lui a devenit mai insistentă, de parcă încerca să-și dovedească ceva. Nu pot să-l iert. Nu pot. Câți ani l-am așteptat? Câți ani nu am putut înțelege ce nu este în regulă cu noi, de ce ne-a lipsit dragostea, de ce în toți acești ani nu am auzit niciun cuvânt normal de la el,
niciun gest de atenție. Alexandru tăcea, dar privirea lui era plină de durere. S-a uitat la tatăl său, zăcând în pat ca un trup mort, și a simțit cum această neliniște, acest sentiment de supărare îl cuprinde complet. A fost întotdeauna așa, continua Ilia, rece, indiferent, întotdeauna ocupat cu treburile lui. Iar noi nu l-am interesat. Ne-a lipsit pur și simplu căldura umană. Și acum el crede că vom spune pur și simplu, da, desigur, tată, te iertăm și totul se va uita. Nu este așa. În cameră era deja aproape întuneric. Numai lumina slabă a lămpii scotea în evidență fețele lor din umbră, plin de tensiune și oboseală. Alexandru a luat un scaun și s-a așezat în tăcere lângă tatăl său, observându-i corpul epuizat, de parcă încerca să descopere măcar câteva urme ale acelui om care fusese. Dar vedea doar acest trup, gol și lipsit de viață, iar el și fratele său erau străini pentru el. Da, dar el nu este de vină că nu a putut fi un tată bun. Vocea lui Alexandru suna aproape sigur. De ce, dracului, nu a putut măcar să-și ceară scuze? De ce nu a putut recunoaște că nu suntem vinovați, că nu a vrut să ne iubească? A strigat Ilia. Alexandru a dat din cap, de parcă încerca să alunge aceste gânduri care nu-i dădeau pace. A fost prea mult timp deprimat și cuprins de furie pentru a găsi în sine puterea de a face ceva mai mult. Dar deodată, mâna lui s-a întins de la sine spre tatăl său și a pus-o pe umărul bătrânului. A scos aproape un suspin. Poate că și lui era greu să se ierte pe sine. A spus el încet, de parcă se adresa nu atât fratelui, cât lui însuși. El nu a fost niciodată pregătit să fie cu noi. El a fost tot timpul în această blestemată impas. Ilia s-a uitat la el, ca și cum ar fi auzit aceste cuvinte pentru prima dată. A tăcut o vreme, apoi a spus, dar cu un ton diferit. Poate că ai dreptate. Poate că el a vrut, dar nu a știut cum. Așa că nu a găsit puterea de a fi alături de noi. Iată și rezultatul. Liniștea s-a întors în cameră. Toate aceste cuvinte păreau să nu schimbe nimic. Totul rămânea la fel. Tatăl nu a cerut iertare, iar ei tot nu au putut să-l ierte, chiar dacă ar fi vrut sincer să o facă. Și deodată, ca un ecou al cuvintelor, s-au auzit pași la ușa camerei. Olga s-a întors. A intrat cu grijă, fără a încălca liniștea, și fără alte cuvinte s-a așezat în fața lor. Ar fi putut continua să vorbească despre iertare, dragoste și mănăstire, dar nu mai era nevoie. A spus deja tot ce putea. Tot ce mai rămânea era să aștepte. Ei bine? Vocea ei era bâlândă și puțin ironică, dar în ea se simțea o putere ciudată, inexplicabilă. Continuați să vă certați. Ilia s-a întors brusc către ea. Fața lui era distorsionată, iar ochii păreau să ardă de furie. Ce vrei să auzi de la noi? Știi bine că ne-a părăsit. Știi că nu ne-a iubit niciodată. Și acum vrei să venim aici, să ne rugăm și să-l iertăm? Olga i-a răspuns cu aceeași calm, încât Ilia a simțit din nou cum cuvintele lui își pierd puterea. Nu vreau să-l iertați. Vă rog doar să înțelegeți. Asta e tot ce aveți nevoie. El m-a rugat să vă conving să înțelegeți, nu să iertați. Nu veți putea să-l iertați. Alexandru a suspinat greu, iar privirea lui a revenit la vechiul corp al tatălui, care, în ciuda bolii sale, încă mai rămânea același om impasibil și străin pentru ei. Nu știu cum să înțeleg, a șoptit el, dar mă doare atât de tare, încât nu am cuvinte. Au trecut 2 zile, iar în cameră a devenit vizibil mai liniște. În liniște, cei doi, Ilia și Alexandru, au început în sfârșit să caute căi de împăcare. Nu se mai certau, deci tăcerea lor era plină de tensiune, care nu putea fi risipită de niciun cuvânt. Toate aceste ore petrecute în cameră păreau o eternitate. Nu se așteptau ca totul să se termine atât de repede, dar ceea ce se întâmpla în interiorul lor se dovedea a fi mult mai puternic decât furtuna exterioară. La un moment dat, Ilia s-a ridicat, s-a atins de tâmple și a privit în jurul camerei, ca și cum ar încerca să se distragă de la gândurile care nu-i dădeau pace. Te-ai întrebat vreodată ce se întâmplă în viața propriilor noastre copii? A spus el, fără să se întoarcă spre frate. Vocea era răgușită, ca și cum ar fi tăcut mult timp, dar nu îndrăznea să înceapă conversația. Alexandru a ridicat privirea și a așteptat câteva secunde înainte de a răspunde. Da, m-am întrebat. Și ce crezi? Ce le-am dat? S-a sprijinit de spătarul scaunului, privirea lui era obosită,
iar gândurile amestecate. Deodată, i-a fost atât de rușine de cum s-a purtat cu propriul său fiu, cum l-a exclus tot timpul. Lipsa de căldură, de tandrețe, acele cuvinte care ar fi putut însemna cu adevărat ceva. Nu a învățat niciodată să fie un tată normal. Ilia și-a strâmbat buzele într-un zâmbet crud, dar în ochii lui a trecut și o umbră de regret. Ne-am distrus tot noi. Din nou. La fel ca el. Privește-i. Pe copiii noștri. Fiecare dintre ei are problemele și complexe proprii, iar noi, se pare, nu-i putem ajuta, iar ei nu ne ajută prea mult. Ne-am concentrat atât de mult pe noi înșine, pe copilăria noastră grea, încât, în cele din urmă, am devenit la fel ca tatăl nostru. Nu suntem mai buni decât el. După aceste cuvinte simple, tot ce a fost între ei, toate resentimentele pe care le-au acumulat de-a lungul anilor, au părut brusc atât de mărunte și neînsemnate. Recunoașterea că au ajuns să fie la fel ca tatăl lor, cu aceleași greșeli, aceleași probleme în relații, pe care le-au ignorat atât de mult, pur și simplu îi speria. Alexandru s-a ridicat de pe scaun și s-a dus la fereastră. Privirea lui era îndreptată spre cerul întunecat, ca și cum ar fi sperat să găsească răspunsuri undeva acolo, în acele stele infinite. Dar acolo, afară, nu era niciun răspuns, nicio salvare. Erau doar amintiri. Amintiri despre cum ei și copiii încercau să-și găsească locul în această lume, cum se luptau pentru atenția tatălui lor, pentru dragostea lui. Și totul părea acum atât de departe și atât de aproape. Știi că eu și Irina nu mai comunicăm, a spus Ilia, simțind cât de greu este să spună asta. Știu că nu e bine. Nici măcar nu știu cum să vorbesc normal cu ea. Suntem parcă în aceeași casă, dar mereu la distanță. M-am obișnuit cu această distanță, dar acum mi-e frică. Frică că totul se va repeta, la fel ca între noi și tatăl. Alexandru s-a întors. Ochii lui erau plini de regret. A înțeles că fratele, la fel ca el, și-a dat seama de propria nefericire și de incapacitatea de a construi relații cu copiii. Nici eu nu pot să-mi repar relația cu Daniel, a răspuns el în șoaptă. Vreau atât de mult să nu repete greșelile mele, dar mi se pare că nu-i pot oferi ceea ce are nevoie. Îl respin tot timpul. Vreau să fie independent, autonom, ca mine. Dar nu funcționează. Vreau să fiu un tată bun, dar nu știu cum. Liniștea i-a cuprins din nou, dar acum nu era doar din cauza tensiunii. Amândoi reflectau la ceea ce au spus și înțelegeau că trebuie să schimbe ceva. La fel ca tatăl lor, erau prea ocupați cu demonii lor interiori pentru a-și educa corect copiii. Nu au învățat să aibă încredere, nu au învățat să se deschidă. Ilia s-a uitat la frate. Nu suntem cu adevărat mai buni decât tatăl nostru, nu? Alexandru s-a strâns de umeri, simțind frigul din interior. Nu putea să nu fie de acord cu fratele, chiar dacă era dureros să recunoască asta. Adevărat, nu suntem mai buni. Dar, poate, aceasta este o șansă? O șansă pentru noi și pentru ei? Pentru copiii noștri? Alexandru a dat din cap. Da, pentru copiii noștri. Poate că ar trebui să încercăm măcar. Altfel, vom rămâne la fel de goi ca el la sfârșitul zilelor sale. Poate că și pentru noi mai este o șansă să schimbăm ceva. Ilia a tăcut, dar în ochii lui a apărut o slabă scânteie. Fața lui a devenit mai relaxată, iar aceasta era ceva nou, ceva care aproape că fusese uitat în relația lor. Poate că, totuși, nu este totul pierdut. Nu știu nici măcar cum să încep, a spus el, ținându-și un suspin greu. Dar, poate, merită să încercăm? Alexandru s-a ridicat lângă el, pentru o clipă privirile lor s-au întâlnit și amândoi au înțeles că nu mai era nevoie să spună nimic. Timpul nu poate fi oprit, dar niciodată nu este prea târziu să înceți să schimbi ceva. Atâta timp cât suntem în viață. Hai să încercăm, a spus Alexandru. Poate, măcar pentru noi, pentru viitorul lor. Nu putem să le permitem să treacă prin aceeași experiență ca noi. Ilia a dat din cap. Nu știa cum va fi totul, dar în acel moment a simțit că viața lui ar putea începe să se schimbe. Și viața fratelui său, și viața copiilor lor de asemenea. Stăteau în liniște, dar în această liniște acum era loc pentru ceva nou. În a treia zi, când camera s-a umplut din nou cu sunetele respirației și foșnetul geamurilor de la fereastră, când tensiunea a atins apogeul și aerul părea dens, ca o pătură care le dădea somn, Ilia și Alexandru nu au mai rezistat.
Stăteau lângă patul tatălui, pe care abia putea fi numit viu, fața lui era palidă și lipsită de putere, iar ochii rămâneau închiși. Feii au rostit deja de 2 ori toate cuvintele care ar putea însemna iertare, dar nu puteau găsi acea liniște care părea necesară pentru a încheia definitiv rebeliunea lor împotriva resentimentelor și amintirilor dureroase din trecut. Iartă-ne, a spus Ilia din nou, privindu-le pe tatăl său fără simțire. Vocea lui era liniștită, dar plină de acea durere pe care o simțea, oferind iertare unei persoane pe care cândva o urâse. Am pierdut atât de mult timp. Nu te-am înțeles. Și pe noi înșine. Iartă-ne. Alexandru stătea lângă el, privindu-le pe bătrânul tată, iar fața lui era distorsionată de emoții, ca și cum ar fi încercat să extragă din asta o altă iertare pentru el însuși. Fața lui exprima simultan regret și neînțelegere. Acest monument al cuvintelor nespuse, la care nu au putut găsi o abordare atât de mult timp. Iartă-mă, a spus el, cu o voce stinsă, cu note de oboseală. Nu știm ce ai trăit. Nu am văzut că ți era greu. Pur și simplu nu am știut. Ne-am gândit doar la noi înșine. Iartă-ne pentru asta. De îndată ce cuvintele lui s-au stins în spațiul gol al camerei, au simțit o greutate ciudată în piept, aceeași greutate care părea să umple încet nu doar acest moment, ci întreaga lor existență. Iertarea necesita nu doar cuvinte, ci și acțiune, iar această înțelegere părea să-i tragă în jos, în adâncurile trecutului. Timpul s-a încetinit, iar aerul părea să nu se mai miște. Mâinile lor au înghețat timp de câteva secunde, până când privirile s-au întâlnit cu ochii tatălui. Da, exact în acel moment, când ambii frați au fost cuprinși de o stare de liniște neliniștitoare, tatăl lor a deschis brusc ochii. "Oh, ce faceți?" a șoptit el. Vocea lui era slabă, dar în ea era ceva viu, ceva care i-a șocat. Ochii tatălui, pe care aproape că îi consideraseră inexistenți, acum se uitau la ei cu un anumit sarcasm. Ilia și Alexandru au înghețat, neînțelegând ce se întâmplă. Fețele lor exprimau șoc, iar ei nici măcar nu știau cum să reacționeze la ceea ce s-a întâmplat. La început, au crezut că este o halucinație, că sunt pur și simplu extrem de obosiți, iar conștiința lor acum le joacă feste. Dar tatăl lor zâmbea. "Ei, în sfârșit," a spus el cu un râs slab, sprijinindu-se de pernă. "Credeam că nu veți avea curajul." Ilia și Alexandru se uitau la el, iar gândurile nu se adunau în capetele lor. Amândoi s-au schimbat priviri și abia atunci au început să realizeze că tatăl lor, într-un fel, s-a prefăcut tot timpul. "Tu ne-ai păcălit?" a spus în cele din urmă Ilia, simțind cum furia și confuzia îl copăleșesc simultan. A încercat să găsească un răspuns în ochii lui, dar bătrânul părea complet calm. Prea calm. Victor Andrivici a ridicat din umeri, zâmbind în continuare, dar în vocea lui era o ușurare palpabilă. "Da, considerați că v-am păcălit. Am crezut doar că vă va fi mai ușor așa." A zâmbit strâmb, dar pe fața lui nu mai era acea tensiune care mereu se ascundea în privirea lui. "Așa suntem cu toții, nu-i așa?" Alexandru a suspinat, dând din cap, ca și cum ar încerca să înțeleagă ce s-a întâmplat. Simțea o combinație ciudată de furie și uimire. Tot ce făcuseră aici, încercările lor disperate de a ierta, totul era doar o parte a jocului, o parte a spectacolului în care tatăl i-a implicat. "Te joci cu noi?" a spus Alexandru. "Te-ai prefăcut că ești mort, ca să venim aici. Și toate aceste conversații goale le-ai organizat. Știai că nu putem face asta." Tatăl a zâmbit din nou. "Și aveți nevoie de asta pentru a simți. Ei bine, importanța tuturor acestor lucruri, nu? Să vă clarificați relațiile cu lumea." Liniștea i-a acoperit ca o valvă, iar amândoi, în ciuda furiei și iritării, simțeau că, poate, această conversație le era totuși necesară. Poate că tatăl a acționat greșit, dar totuși le-a oferit o șansă pentru iertare. "Te joci cu noi?" a repetat Ilia, mai degrabă cu uimire decât cu furie, și și-a mișcat nervos degetele. "Ai auzit tot timpul?" "Oh, nu," a dat din cap bătrânul. "Am încercat să dorm cât mai mult. Olga m-a ajutat." A zâmbit el. "Credeam că va fi greu, că nu va ieși nimic. Dar totuși a ieșit. Știam că acest moment va veni. Și iată-le." După ce tatăl s-a trezit în sfârșit,
s-a dovedit că ultimele lui glume și manipulări cu copiii adulți nu erau atât de teribile cum păreau fraților la prima vedere. Da, Ilia și Alexandru păreau să fie pe marginea unei crize nervoase, dar acum totul s-a așezat la locul lui. Tatăl a decis pur și simplu că, dacă el însuși nu poate să restabilească relațiile cu copiii, măcar ei să găsească puterea de a vorbi sincer și, în sfârșit, să lase tot ce i-a apăsat ani de zile. Și acum, când totul era în urmă, la ușa camerei a apărut din nou aceeași asistentă. În mâinile ei avea un plic cu documente. Tot ce este scris în aceste hârtii, a spus ea cu un zâmbet abia vizibil pe buze, nu are nicio putere. Este o falsificare. Ilia și Alexandru s-au schimbat priviri, neînțelegând pe deplin ce voia să spună. Falsificare? Ce vrei să spui? A întrebat Ilia, încă neînțelegând pe deplin cuvintele asistentei. Ea a apropiat plicul, iar ei au văzut că este doar o foaie imprimată pe o imprimantă. Iar ștampila notarului nu era mai mult decât o falsificare. Toată această hârtie importantă, care inițial părea a fi un testament, s-a dovedit a fi o falsificare. Au privit uimiți la bătrân, care părea să știe că toate aceste întrebări au fost rezolvate de mult. Victor Andrivici, ca întotdeauna, era cu un pas înainte, chiar și atunci când ei credeau că este complet lipsit de putere. Da, băieți, a spus el zâmbind, privindu-le fețele surprinse, v-am chinuit puțin, dar doar pentru ca voi doi să vorbiți. Fără asta, nu ați fi venit niciodată la mine, nu-i așa? Nu. Ai înnebunit? S-a revoltat Alexandru, simțind cum totul din interiorul lui începe să fiarbă. Te joci din nou cu noi? Tatăl s-a uitat la el cu ochii plini de o înțelepciune ciudată. Nu, fiule, a răspuns el cu un zâmbet ușor. Știu doar că trebuia să treceți prin asta. Amândoi ați încetat de mult să vorbiți normal. Dar acum este momentul să lăsați trecutul. Înțelegeți, toți trăim cu resentimente în minte, dar nu trebuie să le ținem acolo atât de mult. Fiul a suspinat, lăsându-și capul în jos. Chiar simțea cum resentimentul surd față de tatăl său se retrage treptat. Nu ai explicat niciodată de ce ai făcut această falsificare, a spus din nou Alexandru, încercând să înțeleagă situația. Ca să înțelegeți că nimic nu valorează mai mult decât viața însăși. Viața adevărată, fără falsuri. Banii nu sunt tot ce ne trebuie. Am așteptat să începeți în sfârșit să vorbiți unul cu celălalt. Nu vreau ca acești bani să devină un zid între voi. Înțelegeți? Ei înși nu vor aduce fericire, nu vor putea să repare relațiile cu copiii. Nu vor putea face nimic, decât să semene discordie. Frații s-au privit din nou. Acesta a fost momentul în care au început să realizeze că tatăl lor era mai înțelept decât credeau și că nu stătea pur și simplu în spital, așteptând sfârșitul. El le-a dat o șansă. De fapt, nu voia doar să ierte. Voia să găsească acest drum singuri, pentru că el însuși a înțeles în sfârșit că doar în inimile noastre poate apărea adevărata sinceritate și adevărata iertare.